fost prea repede. Am mai pune o dată. Da, frumos. Dar ia un pic jos. Sofie! Hai jos! Sofia! Ai filmat-o? Bine. Tu lasă-o tu. Lasă-o tu. Lasă. Sofie! Lasă-o. Șezi. Ce să fie? Nu mai pun o dată. Da, dar pune cumva să nu mai poți ajunge așa ușor la ea. Bă! Ce-ai luat tu? Ce-ai luat tu? Hai. Ce să fie? Hai. Deci peste tot oriunde ești. Nu, bine. Da, Sofie Lofi știe să latre, că atât am râs de aia. Cum să-i pui de Sofie Lofi știe să latre, de parcă n-ar ști